Pe caracterul meu, nu te mai uita la eventul ăla, că n-avem diamante. Salutare mă băi și fete, eu sunt Sasuke și astăzi vreau să fac o competiție cu iubita mea. Deci nu pe diamante, cum a văzut caracterul meu că vrea să se uite, nu pe diamante, deci ci pe bani. Ci pe bani. Câți bani oare? 50 de euro, adică 2 milioane jumate. Eu cu iubita mea am pus 2 milioane jumate, adică ia 125 și 120 și le-am scos în bancomat 50 de euro. Am vrut să-i scoatem în euro ca să fie așa mai distractiv, ca să nu fie doar așa în lei, că na, e plictisitor, așa mi se pare mie, dacă îi pun în lei. Îi punem în euro, ea poate să-și ia 10.000 de diamante pe contul ei, eu pe contul meu doar 5.000, dar nu știu, poate să facă ce vrea ei, ea cu ele dacă câștigă, sau dacă câștig eu, Doamne ajută. Înainte de asta, da. Și să cu iubita mea care nu prea vrea să vorbească, vrea să fie mai mult cu faptele, nu cu vorbele. Da. Și pentru mine va fi un challenge mai mult. Și competiție și challenge, pentru că ea are niște setări de 4 degete și eu joc doar 3. Și are niște setări. Băi, frate, nici glue nu pot să-l pun. Ea a jucat cu setările mele pe live și ea știe să joace cu ale mele, dar eu cu ale ele nema. Și vom și schimba telefonul, ca să înțelegeți, vom schimba telefoanele. Eu o să-l iau pe al ei, că de-aia o să facem și schimb de cont și schimb de setări, adică cu tot cu setări. Și na, ea va juca pe telefonul meu cu contul meu și cu setările mele și eu cu ale ei. Na, înainte de asta dați un like, un subscribe și activați clopoțelul. Pentru cei care nu credeți că sunt bani real, vă arăt eu aici. Păi dacă nu mă credeți, uitați că strălucește. Strălucește, că nu sunt fake, nu sunt imprimați. Vedeți, strălucește, face culoare fluorescentă, vedeți? 50 de euro. Va câștiga toți banii ăștia, care ar însemna vreo 250 de lei. Adică iubita mea a pus 125 și 125. Și cam așa arată, ia uita, vedeți? Vă arăt și pe spate. Pe spate tot la fel lucește dacă îl mișc. 50 de euro. Sunt pe contul ei acum. Deci ca să vedeți, uitați, sunt pe contul ei. Asta e contul ei dat de mine. I-am dat și eu un cont, așa mai pe sărăcie. Și să vă arăt ce setări are, ia uitați. Băcața gura voastră. Uite ce setări are. Și uite unde are glue. Eu glue obișnuiesc unde are scopul să dea. Vere. Doamne, o să pierd. Sigur pierd, sigur. Dar vom vedea, frații mei. Frații mei, hai să dăm meciul, pentru că iubita mea deja a dat start. Hai. Deci am revenit aici, vreau să cobor în Clock Tower. Aici vreau să cobor. Frumos. În dreapta sus o aveți și acolo cum joacă iubita mea. Da. Așa frumos. Vedeți voi cum joacă și ea. Și na. Hai să vedem. Stați un pic. What the fuck? De ce am setările mele? Ai, de la ăsta. Care are și contul meu și na, tot Free Fire normal și mi se schimbă setările. Aia e. Hai să ne ducem. Deja avem 2 player, frații mei. Să vedem dacă ne omoară. Hai repede. Hai repede să ne ducem în casă asta. Că... Mamă, ce pro sunt. Aud deja și pași. Așa simt. Haideți să luăm repede niște arme. O, trongon, viața mea. Ia uite-l. Uite ce am zis. Ia uite-l. Tăi, tot cărcătorul. Nu. Bravo. L-am omorât. Am făcut un kill foarte ușor. Frumos. Rafinat. Eu nu mă uit la ea în telefon să văd câte kill-uri face, ca să nu fiu nesimțit. Dar hai să ne vedem aici, că am mai văzut un player și trebuie să-l omorâm și pe ăla. Unde ești? Unde ești, playerule? Ia uite-l, ia uite. Îl văzut și pe ăsta. Ăsta e bot.
Păi, am dat și de boți eu. Bă, de șmecher că am dat de boți. Asta e avantajul meu, că sunt rang mai mic pe contul ăsta și dau de boți și eu mor. Mamă, vai de capul meu. Să vezi și papă ăștia. Mamă. Dar nu-i bat eu pe ăștia. Dă-i usuc. Usuc. Vorbesc serios. Îi bat de usuc. Hai să vedem. Aici. Unde dacă sunt player? Unde ești? Unde ești? Așa, hai să facem mai multe kill-uri, că poate avem un avantaj. Cine știe dacă făcut mai multe kill-uri? Poate avem și noi un avantaj ceva, pentru că na. Aș vrea și eu să am un avantaj. Că dacă aș avea avantaj, știi ce șmecher aș fi? Cu avantajul v-aș da un avantaj. Câștig 50 de euro, vă dați seama? Mamă, futu-ți gura, mătii. Vezi că mă moară. Vai de capul meu, nici unul nu știu să pun. Mamă, joystick-arul, vai de capul meu. Joystick-arul. Vai de capul meu, joystick-arule. Să-mi ba piciorul în tine de joystick-ar. Ce te-a făcut, eu? Mergi de gazela are. Vai să vezi și fac. De capul meu, uite ce mă așteaptă. Aleu. Hai, spamează-mă. Hai, că eu aștept. Bag flash-ul, iau repede în spate, îi dau 2 capuri și a murit. Vedeți aici schema, strategie. Dă-i, Bă, n-ai cum, bă, că eram după zi și mi-a dat. A venit momentul adevărului. Să vedem care pleacă cu 50 de euro. Eu m-am schimbat înapoi pe contul meu. Și încă nu mă uit. Să vedem dacă minte. Zi mai întâi, iubirea mea, câte kilori ai făcut? Cât? Ai făcut 1? Nu te cred. Mamă, chiar 1 a făcut. Ești prost? Și hai să zic și eu ție iubire. Și după verifici și tu dacă vrei. Eu am făcut 2 kill-uri. Da? Da, am făcut 2 kill-uri. Înseamnă că am câștigat, dar se vede iubire. Nu suntem buni pentru competiții. Nu suntem buni pentru competiții. Dacă jucăm așa relaxați, facem câte 7-8 kill-uri, dar dacă jucăm ca competiție, 2 kill-uri, cât să facem. Și noi, atâta se poate. În fine, frații mei, eu am câștigat 50 de euro, ce fericit sunt. În plus, ea a avut o grămadă de avantaje. Am mai jucat și pe telefonul meu, deci avea avantaje multe. Deci, iubirea mea, puteai să profiți. Eu dacă eram în locul tău, stați un pic, eu dacă eram în locul tău, fai de capul meu câte kill-uri făceam dacă eram în locul tău. Mamă, profitam la maxim. Da, mă mir. Eu cu alei îți dai seama, nu puteam să joc, am doar niște setări, iubita mea, mai bine joci cu setările tale. Deci, na. Dacă chestia asta nu merită un like, fiți atenți, dacă chestia asta nu merită un like, am câștigat până la urmă 50 de euro, adică 2 milioane jumate, vă dați seama? Dacă chestia asta nu merită un like, nu știu ce să mai merite un like. Deci, frații mei, cam atâta este acest videoclip. Sper că v-a plăcut acest videoclip, frații mei. Dați un subscribe, un share, activați clopoțelul dacă vreți acolo. Eu ce să mai zic, mă, băieți și fete, eu alături de iubita mea. Da, nu prea vorbește, îmi zice așa în șoaptă să nu vă auziți. Da.